Bună seara! Bine ați venit la o nouă emisiune, Dimensiunea Crăciunului, la Radio Vocea Crăciunului. În seara aceasta avem un nou invitat, îl avem pe Adi Gașpar, pastor al Bisericii Baptiste din Rast. Adi, bine ai venit la emisiune! Mulțumesc de invitație, bine te-am găsit! Noi ne cunoaștem de multă vreme, am crescut împreună la Glimboc, am fost colegi și de școală, chiar dacă Adi era mai mic decât mine, am fost parte din aceeași biserică, însă acum ne desparte oarecare distanță. Adi păstorește o biserică în Rast, undeva în Oltenia, și o să discutăm împreună, o să ducem discuția și despre biserica de la Rast și despre Oltenia. Discutăm la dimensiunea Crăciunului în seara aceasta, la dimensiunea tradițională a Crăciunului. Probabil că pe lângă familie, în dimensiunea aceasta tradițională experimentăm Crăciunul cel mai frecvent în România. Există tot felul de tradiții care au luat naștere în jurul sărbătorii Crăciunului și în seara aceasta, în câteva minute, împreună cu Adi, o să trecem prin aceste tradiții, să încercăm să descoperim firul roșu al sărbătorii, vedem ce tradiții sunt bune, ce tradiții sunt mai puțin bune sau poate identificăm chiar tradiții care sunt destructive. Haideți să vedem. Adi, te poți gândi la câteva tradiții, o să încercăm să facem poate o separare, ceva din partea care avem în comun, din zona noastră de Banat, apoi ne vom gândi la ceva din Oltenia, poate la niște tradiții universale care au luat naștere în jurul sărbătorii. Ce îți vine cel mai des în minte atunci când ne gândești la tradiții? Păi, e adevărat, cum ai spus mai devreme, fiecare zonă are tradițiile ei și este o chestiune care ține nu doar de zonele unei țări, dar și de la o țară la alta, dar cred că sunt tradiții comune și aș identifica cel puțin trei. În primul rând este vorba de Moș Crăciun și venirea lui, cu cadourile și toate poveștile care se țes în jurul acestei, să spun așa, tradiții. Apoi este tradiția bradului împodobit, care indiferent de zonă se poate vedea și chiar indiferent de țară se poate vedea. Și nu în ultimul rând aș identifica tradiția colindatului. Chiar dacă sunt colinde diferite, chiar dacă sunt zile diferite în care se colindă, în principiu există și o vreme a colindatului. Astea sunt câteva tradiții pe care le-am identificat, așa cum spuneam, și sunt comune, să zic așa, tuturor zonelor din România, în primul rând, pentru că vorbim de România. Acum, dacă ar trebui să despicăm firul în patru și să vedem care dintre ele sunt rele, care dintre ele sunt bune, care dintre ele sunt neutre sau chiar de-a dreptul dezastroase sau nocive, înainte ca să identific tradițiile în sine, aș vrea să avem un mod de a face lucrul ăsta sau o modalitate de gândire. În primul rând, aș spune că orice tradiție care nu-și are izvorul în Scriptură și care are tendința sau chiar reușește să ia locul sărbătoritului, este o tradiție de la sine sau din start destructivă. Indiferent de cât de frumoasă pare, indiferent de cât de frumoasă este ambalată, că tot vorbim despre cadouri, tradiția aia nu este bună și aduce rău. Nu cred că sunt foarte multe tradiții neutre, dar sunt foarte multe tradiții rele și sunt și câteva tradiții bune. Aș identifica câteva tradiții bune pentru un moment. Spre exemplu, mersul la biserică în ziua de Crăciun, chiar dacă asta nu cade într-o duminică. Este o chestiune foarte, foarte bună. Vizitarea familiei sau a prietenilor în perioada Crăciunului este o tradiție foarte bună. Dăruirea sau, dacă vreți, facerea de cadouri, ca să spun așa, este o tradiție foarte bună, care își are izvorul în Biblie, pentru că Biblia ne spune că Dumnezeu a dat, nu? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat și a dat pe singurul lui Fiu, cel mai minunat cadou. Astea sunt câteva lucruri care sunt foarte bune și care ar trebui sau la care ar trebui să lucrăm să fie păstrate. Încolo celelalte, dacă vrei și dacă timpul permite, putem să discutăm despre fiecare în parte și cum își aduce contribuția negativă, ca să zic așa, în sărbătoarea asta. Dar, înainte ca să trecem mai departe, aș vrea doar să spun faptul că
lucru care ar trebui să-l avem în mintea noastră sau sub ochii noștri întotdeauna este următorul. Sărbătoarea Crăciunului este despre Hristos. În momentul în care Hristos este îndepărtat de sărbătoare, prin orice mijloace sau tradiții sau lucruri de genul acesta, devine nociv. Lucrul acesta devine nociv. Și atunci trebuie să revenim la origini și trebuie să, să scăpăm de ceea ce este nociv ca să-L aducem pe Hristos în centrul sărbătorii. Deci principiul numărul 1 după care evaluăm tradițiile pe care le avem în sărbătoarea noastră, fie că e vorba de sărbătoarea noastră locală, familială sau națională, cum vrem să-i spunem, primul criteriu este găsim acea tradiție în Biblie sau nu găsim acea tradiție în Biblie. Apoi, al doilea criteriu, cel mai important care l-ai enunțat până acum, este ce face tradiția aceea cu Hristos. Îl scoate din sărbătoare sau tradiția aceea este, am spus noi la început, neutră, dar o vom vedea lucrul ăsta. Am menționat despre colindă, mersul în colindă. E o chestiune tradițională, e pozitivă, negativă, cum o vezi? N-aș vedea o negativă neapărat, decât în momentul în care își pierde, să spun așa, rolul ei sau scopul ei. Din ceea ce am citit și am studiat, colinda sau colindatul a apărut bazată fiind pe ceea ce s-a întâmplat cu îngerii, vestea pe care au adus-o îngerii păstorilor și mai apoi păstorii care mai departe au dus vestea. Cumva ducem vestea nașterii lui Iisus Hristos. Dar eu cred că devine nociv și colindatul în momentul în care colindele nu mai sunt despre Hristos. În primul rând. Sunt o mulțime de colinde în România care n-au de a face cu Hristos. Colindul cerbului, colindul pădurarului sau vânătorului sau cum să o numi el, unde n-are nicio treabă cu Hristos. Nu vorbește nimic, nu este nici măcar un cuvânt, nici măcar o frază, nici măcar nimic, absolut nimic despre Hristos. Pe de altă parte, colindatul este un prilej bun de a atinge anumite categorii de oameni sau chiar anumite familii la care nu poți să mergi altfel. Oamenii se deschid în perioada asta și atunci, eu știu, cu grupa de copii sau tineretul sau corul din biserică, mergi la colindat și poți merge acolo în familia respectivă, ascultă colindul și pe lângă colind poți să faci o urare biblică sau chiar să încropești o discuție care să se termine cu o invitație la biserică. Deci, aș spune, colindatul nu e neapărat o tradiție. Dacă ar trebui să facem o proporție, ar trebui să zicem că e neutră, pentru că are și părți pozitive și părți negative și cumva s-ar anula. Dar eu cred că totuși este una pozitivă dacă este menținută în termenii ăștia, adică în încercarea de a-L vesti pe Hristos oamenilor care noi considerăm că n-au auzit despre Hristos sau n-au auzit suficient despre Hristos. Deci aici discutăm despre mesajul colindului, să fie un mesaj cristic și scopul cu care mergem în colind. Scopul acela de a vesti nașterea sau scopul acela de a proclama pe Hristos, a lua exemplu îngerilor sau a păstorilor. Bineînțeles, devine foarte nociv colindatul când este făcut doar pentru bani, când este făcut doar pentru a respecta o anumită încărcătură tradițională, că trebuie să te îmbraci cumva ca să nu se piardă tradiția, dar nu ești interesat de esență. Și atunci, da, în momentul ăla colindatul nu are niciun rost. Ba din contră. E vreo diferență între modul cum vede zona de Banat și zona de Oltenia ideea asta a tradițiilor? Da, este. Sunt multe diferențe între cele două zone. Ca unul care am trăit suficient de mult și în Banat și atât de peste 14 ani în Oltenia. În Oltenia, spre deosebire de Banat, lucrurile nu sunt așa de bine împământenite, ca să spun așa. Zona aceasta a fost foarte mult îngropată în comunism, acolo unde oamenii, la un moment dat, chiar credeau în ideologia comunistă. Încă întâlnesc oameni de vârsta a treia mai mult, care, în discuțiile pe care le-am cu ei, arată că, de fapt, comunismul a fost ceva foarte bun și că... Deci oamenii aia credeau, erau în stare să, nu știu, poate nu să moară, dar în sfârșit, erau în stare să facă multe pentru comunism. În sensul ăsta, nu prea s-a
folosit sau nu s-au folosit sărbătorile pentru ceea ce noi numim a aduce atmosfera Crăciunului. Da? În multe cazuri, copiii au mers la colindat doar pentru ca să facă bani și spun asta având proprietatea termenilor. 90% dintre colindele pe care copiii le cântă atunci când merg în grupuri, așa, mai puțin organizate, să zic așa, sunt colinde care n-au de-a face cu Hristos. Nu vorbesc despre Hristos, vorbesc despre am plecat să colindăm, să vânăm un iepuraș și la final zice să facă din blana lui nu știu ce. Sau alții și mai rău decât atât. Mai mult decât atât, apar după Crăciun anumite colinde legate de Anul Nou, un soi de colinde de Anul Nou. Capra, nu știu, altele și altele care sunt de-a dreptul diabolice. Dar în sfârșit, este o diferență între cele două zone, dar cred că acum mai mult din cauza influenței mass media, lucrurile au început să se mai echilibreze, în sensul că și în zona asta au început să apară, eu știu, colindele în ideea și în virtutea în care le vedeam și le ascultam noi când eram în Banat sau chiar când mergeam în colindat. Dar totuși este o diferență, trebuie să fim cinstiți și să spunem lucrul ăsta. Ai menționat deja, eram pregătit să te întreb chiar de la începutul discuției, dar deja ai anticipat, ai mers în direcția asta legat de filtre atunci când trebuie să ne alegem tradițiile. Acum, fie că vrem sau că nu vrem, în fiecare an sărbătorind Crăciunul, ne alegem cu anumite tradiții, fiecare dintre noi. Și vreau să te întreb la început ce filtre folosim. Deja am menționat două, filtrul acela al prezenței biblice, filtrul cristocentric, să vedem dacă le elimină sau nu le elimină pe Hristos din sărbătoare. Mai e altceva la ce ne putem gândi atunci când trebuie să sortăm tradiții? Da, cred că am putea adăuga încă un filtru, al treilea filtru, și anume filtrul slujirii scopului. Adică, până la urmă, cărui scop îi slujește tradiția asta? Ok, nu este împotriva lui Hristos, dar până la urmă, care este scopul? De unde a apărut tradiția asta? Adică e o chestiune de săpătură. Trebuie să mergem un pic în istorie. Păi acum, cel mai frecvent, oamenii spun vrem să creăm o atmosferă de Crăciun. Bun, sunt de acord cu asta, dar până la urmă, cum ar trebui să arate atmosfera de Crăciun? Și dacă vrem să creăm o atmosferă de Crăciun, folosim chestiuni sau lucruri despre care nu știm mare lucru. Poate. Și atunci ar trebui să mergem un pic la origine, ar trebui să studiem un pic. Bun, hai să vedem. Cum arată o atmosferă de Crăciun în viziunea lui Adi? Cum arată o atmosferă de Crăciun în viziunea familiei tale și apoi poate a bisericii din care faci parte și pe care o păstorești? Ok. Păi, în primul rând, atmosfera de Crăciun se începe, ca să zic așa, cu pregătiri. Da? Facem anumite pregătiri. De obicei ne rezumăm noi oamenii, nu neapărat noi ca biserică, dar în general noi oamenii ne rezumăm la pregătirile de ordin fizic. Cumpărăm mâncare sau cumpărăm tot ce ne trebuie ca să facem mâncare mai bună, decorațiuni de Crăciun și așa mai departe. Eu când mă refer la pregătiri sau când spun pregătiri, mă refer la a ne pregăti sufletește pentru Crăciun, pentru venirea lui Hristos. Da? Asta înseamnă să citim despre lucrul ăsta în Biblie, asta înseamnă să ne rugăm, asta înseamnă să anticipăm oarecum venirea sau primul advent, ca să zic așa. După ce vorbim despre pregătiri, vorbim despre pregătirea inimii sau sufletului, vorbim despre sărbătoarea în sine. Îmi impun mie sau îmi propun, dacă vrei, ca și anul acesta să sărbătoresc pe Hristos. Pentru mine, numărul 1 în sărbătoare să fie Hristos. Mi-am imaginat eu, nu s-a întâmplat niciodată, am rămas doar la capitolul imaginație, dar mi-am imaginat eu să fie ziua mea de naștere. Și să chem la ziua mea de naștere, să zic, 50 de prieteni. Și la ziua mea de naștere să vină 150 de oameni. Ok, cu toată bucuria îi primesc, dar între cei 150 de oameni în total, dintre care 50 îmi sunt prieteni, ceilalți 100 probabil cunoscuți sau prietenii prietenilor mei,
numai vreo 2 sau 3 să vină la mine și să-mi spună la mulți ani și să-mi aducă un cadou. Ceilalți să intre, să mănânce, să se distreze, habar să n-aibă despre ce e vorba acolo. Pentru ei singurul lucru care contează sau care ar conta este distracția. Cu ce ocazie ne distrăm, nu contează, cine e sărbătoritul, nu contează. Și îmi imaginez lucrul ăsta întâmplându-se cu Hristos, da? E ziua lui de naștere, zicem, da? Cu toate că 25 decembrie cel mai probabil n-a fost data în care s-a născut. Dar asta e o altă discuție. O luăm pe asta. Păi da, în 25 decembrie de cele mai multe ori este despre noi, despre brad, despre Moș Crăciun, despre cadouri, despre mâncare bună, despre orice altceva, dar nu despre Hristos. Și atunci eu îmi impun, și noi ne impunem, dacă vrei, ca în ceea ce facem să-L punem pe Hristos în centru, să fie despre Hristos. Și eu cred că dacă în mintea ta, atunci când se apropie sărbătoarea asta, în fiecare zi îți spui, trebuie să-L sărbătoresc. Ce pot face pentru Hristos astăzi? Ce pot face ca să-L bucur pe Hristos? Sau ce pot face ca să mă bucur eu de venirea lui Hristos în lume? Se creează o atmosferă corectă. Dacă ne limităm numai la a împodobi casa, la a pune bradul, la a pregăti cadourile, nu știu, a pune colinde să cânte toată ziua de dimineața până seara, becuri luminoase peste tot și așa mai departe, cred că am ratat complet și asta mi se pare mie o atmosferă, să o numesc așa, anti-Crăciun. Ok, deci dacă ar fi să tragem o concluzie la ce am discutat până acum, tradițiile există, fie că e vorba de tradiții locale, corect, familiare, tradiții naționale sau chiar universale. Ce ar trebui să facem noi în ideea asta a tradițiilor, ar trebui să facem o sortare, să ne uităm dacă există o rădăcină biblică pentru tradiția respectivă, da sau nu. Apoi ne uităm dacă tradiția respectivă îl înlocuiește pe Hristos din sărbătoare sau nu îl înlocuiește și apoi dacă tradiția respectivă creează o atmosferă de Crăciun în sensul de o atmosferă care să ne facă să ne gândim la Hristos și să ne determine să facem ceva pentru Hristos ca să anticipăm oarecum sărbătoarea. Deci astea sunt cele trei lucruri. Da, dar ne uitând ideea ți-am spus mai devreme, să ne uităm la cum a început tradiția respectivă, adică care este sorgintea ei, este o tradiție într-adevăr legată de naștere sau este o tradiție care a fost alipită, doar așa că dă bine. Și atunci e bine să avem și filtrul ăsta, adică nu ar strica să privim puțin în istorie și să vedem cum a început tradiția respectivă. Bun, acum discutăm, când spui lucrul ăsta, discutăm despre tradiții mari, discutăm despre brad, despre Moș Crăciun, despre colinde, dar există inclusiv tradiții locale, tradiții pe care oamenii le au în familia lor. Nu știu dacă a fost cazul, dacă te poți gândi la copilăria ta, dacă exista vreo tradiție anume în familia ta, de exemplu. Ceva ce obișnuia să faceți de Crăciun sau în preajma Crăciunului. Nu neapărat ceva foarte special și unic. Era special faptul că în familie la noi nu se concepea ca în ziua de Crăciun cineva să stea acasă. Deci era clar. Deci mersul la biserică. Da, nu era o chestiune de obligativitate. Și dacă ar fi fost să ne oblige părinții să mergem la biserică, nu cred că ar fi fost un lucru rău, să ne înțelegem. Dar nu a fost nevoie. Era plăcerea noastră ca să mergem la biserică în ziua de Crăciun și de dimineață la slujbă și seara și a doua zi de Crăciun de dimineață și a doua zi seara și lucrul ăsta perpetu în fiecare an. Deci nu am avut neapărat o tradiție, repet, unică, să facem noi ceva neapărat de Crăciun. Dar cred că familiile își pot crea tradițiile lor de Crăciun. Am auzit anumite familii care au anumite tradiții în ziua de Crăciun. Mănâncă un anumit fel de mâncare, într-un anumit mod. Am auzit pe cineva care avea un scaun gol la masa de Crăciun și la întrebarea de ce scaunul este gol era pentru că acolo este locul lui Hristos și era chiar în capul mesei. Da, e o chestiune simbolică, bineînțeles, dar e o chestiune care s-a întâmplat în familia respectivă. În familia ta actuală există vreo tradiție de Crăciun, ceva legat, nu neapărat în ziua de Crăciun, probabil în perioada Adventului sau poate chiar în ziua de Crăciun? Da, nu avem ceva ce faceți în fiecare an. Da, nu avem nimic unic. Citim din Scriptură cu fetele despre
nașterea Domnului și nu numai din Biblie, încercăm să adunăm cărțile pe care le avem sau din cărțile care le avem viziunea acelui autor despre cele întâmplate. Asta în pregătire, ca să zic așa. Și apoi, sigur că în ziua de Crăciun mergem la biserică. Mergeam și cu Colinda împreună cu biserica. Era o chestiune care se întâmpla până acum 2 ani. Dar nu am avut nimic unic. De ce el a trecut? E un motiv anume pentru care păi da, pandemia. Da, pandemia a făcut să nu ne mai putem deplasa în colindă și nu știu dacă anul ăsta va fi posibil lucrul ăsta, dar, mă rog, am avut experiențe faine în timpul colindatului. Noi anul trecut am colindat virtual. Eu am adunat colindătorii la biserică, grupul de colindători care ar fi mers în colindă, am sunat fiecare familie și am încercat să colindăm virtual. Acum, pentru că la Reșița mersul în colindă e o tradiție importantă pentru copii și pentru o parte din membri. Da, nu știu ce vom face anul ăsta. Da, noi n-am făcut lucrul ăsta. Da, mă rog, nu cred că e cea mai mare pierdere faptul că n-am putut merge în colindat până la urmă. Cea mai mare pierdere ar fi sau este atunci când Hristos nu mai este sărbătorit în ziua de Crăciun. Asta e, cred, cea mai mare pierdere. Dincolo de asta, toate lucrurile astea ajută sau pot ajuta, sunt bune, aduc bucurie, nu știu. Mă gândesc la oamenii, acum mai aduc aminte de Glimboca când eram împreună la tineret și la cor, ca să zic așa, și mergeam în colindat și mi-aduc aminte de momentele în care ajungeam la frații sau la oamenii din sat, bătrâni care nu se puteau deplasa niciunde și îi colindam la ușă și mi-aduc aminte de lacrimile care le vărsau atunci când ascultau cântările noastre și pentru, mă rog, ceea ce cântam, dar și pentru faptul că am mers la ei și i-am vizitat cu ocazia asta. Da. Sau ne aducem aminte de vizitele pe care le făceam în spital. Se aduce aminte, a doua zi de Crăciun mergeam cu Colinda în spital și nu aveam nu știu ce, 2 portocale și mai știu ce, un măr și ceva dulce, dar oamenii ăia care, eu știu, unii dintre ei, dacă mi-aduc bine aminte, într-una dintre situații, cineva a spus că e de vreo 2 sau 3 luni în spital. Pentru oamenii ăia a constituit chiar o chestiune foarte frumoasă și păcat că se întâmpla atât de rar. Sigur, n-am fost numai de colindă în spital la oameni și să cântăm, dar atunci e mai ușor să te lase să cânți că e colinda decât dacă te duci într-o altă duminică și să spui vreau să cânt despre Hristos ca să încurajăm pe cei bolnavi. Oarecum discuția a mers în direcția asta a colindului, nu asta am intenționat, dar e un lucru pozitiv că ne-am axat pe o tradiție oarecum pozitivă și n-am vorbit despre tradițiile negative și tot am vorbit despre colinde. De regulă la finalul emisiunii obișnuim să punem o colindă care este favorită sau un colind favorit al invitatului. Există un colind favorit al familiei tale sau un colind al tău? Wow! Trebuie să mă gândesc un pic. Îmi plac colindele tradiționale românești și cred că una dintre colindele pe care am cântat-o foarte, foarte, foarte des este O ce veste plină de bucurii. Nu știu dacă e neapărat românească, probabil că e o cântare tradusă, dar nu am mai auzit-o fiind cântată într-o altă limbă, cel puțin. O să fac tot efortul să găsesc colindul ăsta, dacă nu, am deja niște înregistrări cu corul, cu orchestra de la Glimboca și s-ar putea să punem, chiar dacă calitatea sunetului nu e cea mai bună, probabil că vom pune o înregistrare de acolo. Că aș vrea să ne apropiem de final și aș vrea să te întreb, pe lângă filtrele astea care le-am menționat, recapitulând din nou, pentru că asta mi se pare un lucru important pentru cei care ne ascultă. Deci avem tradiții, le sortăm, asta este partea pe care trebuie să o facem. Personal n-am declanșat cruciade împotriva tradițiilor ca să luptăm împotriva lor, dar țin la ideea asta de a separa adevărul de neadevăr, a le trece prin filtre. Și haideți să recapitulăm să vedem. Deci ne uităm dacă au o rădăcină biblică, asta e primul lucru. Ne uităm dacă îl înlocuiesc pe Hristos,
Asta era al doilea lucru. Ne uităm apoi la scop, dacă creează sau nu creează acea atmosferă, dacă ne fac să ne gândim la Hristos. Ai mai spus ceva a patra idee. La rădăcină, la cum au pornit. La rădăcină, la cum a pornit, ne uităm dacă rădăcina ei e una sănătoasă sau e pur și simplu face parte dintr-o altă sferă. Dacă ar fi să alegem, am avea de făcut o alegere și din multitudinea de tradiții care sunt, și l-am menționat, pe Moș Crăciun, pe Brad, pe orice altceva, dacă ar trebui să alegem să ținem un singur lucru, o singură tradiție, dacă ni s-ar spune aveți voie să respectați de Crăciunul ăsta o singură tradiție, ce ar respecta Adi? Cred că din ceea ce am vorbit până acum aș respecta colindatul. Deci da. Colindatul. Trecut prin filtre, așa cum am spus, bine închegat, ca să zic așa, adică aduse în atenție cântările sau colindele care l-au în centru pe Hristos. Asta aș ține eu. Aici văd o legătură cu Hristos. Nu văd nicio legătură între Hristos și Moș Crăciun, nu văd nicio legătură între Hristos și Brad, absolut niciuna. Uitându-mă la rădăcini, văd că astea au o rădăcină mai degrabă păgână decât creștină. Dar asta și din faptul că știm în istorie că sărbătoarea Crăciunului este sărbătorită pe 25 decembrie din cauza Saturnaliilor, sărbătorilor păgâne romane, și după ce Imperiul Roman a fost cumva creștinat sau, în fine, în procesul de creștinare al Imperiului, ei s-au gândit să înlocuiască sărbătorile păgâne cu sărbători creștine și în felul acesta nu le-au înlocuit, ci cumva le-au adus unele lângă altele și au rămas ceva de acolo și s-a făcut un fel de amalgam care, la momentul ăsta, drept vorbind, nu fac bine creștinismului și eu cred că în zilele noastre creștinii sunt mult mai departe de Hristos când vorbim despre sărbătoarea Crăciunului decât în alte vremuri și cred că cu cât înaintăm în istorie, cu atât ne depărtăm mai mult. Dacă nu facem ceea ce ai spus, nu neapărat o cruciadă, dar dacă nu ne propunem să facem o curățenie, apropo de Crăciun, să facem curățenie în tradițiile noastre, în ceea ce facem noi, uneori respectând cu sfințenie, deși nu-i vorba de niciun fel de sfințenie. Și cred că asta ar fi, ca să zic așa, îndemnul meu pentru fiecare credincios, indiferent de biserica la care merge sau doctrina pe care o îmbrățișează ori o predică. Haideți ca de Crăciunul ăsta să facem curățenie în tradițiile noastre și să păstrăm doar ceea ce îl are pe Hristos în centru, este biblic și are rădăcini bune, celelalte să le dăm simplu la o parte, indiferent de consecințe. Asta e cel mai important lucru, curățenia. Mulțumesc, Adi, pentru prezența la emisiunea noastră, la dimensiunea Crăciunului. Acum, în timp ce vorbeam, m-am gândit să-ți las o provocare. Tot am vorbit despre mers în colindă. Dacă cumva din cauza pandemiei anul ăsta nu putem să mergem fizic, provocarea este fie pe 23, fie pe 24, să vedem cum ne putem organiza. Poate colindăm chiar aici la radio, ascultătorii, și o să provoc probabil și un grup de la Glimbuca și un grup de la Reșița să intre, poate facem chiar un live în seara de 23 sau de 24 și putem colinda împreună oamenii cu niște colinde cristocentrice, care să-L vestească pe Hristos și care să fie despre Hristos. Sigur. Mulțumesc foarte mult, Adi. Ne aștept din nou la o altă emisiune cât de curând să fii împreună cu noi. Mulțumesc pentru invitație.